Bună ziua, dragilor, și bun găsit la întâlnirea cu profesorul. Bine ai venit, Viorele. Așteptam cu nerăbdare să ne întâlnim. Pentru că, vezi tu, fiecare individual pe culoarul lui lucrează din noapte, de dimineață până seara, lucrează cu gândul de a perfecționa și a perfecta acest model. Pentru că nevoile sunt din ce mai mari, foarte multă lume este interesată de Biostud, nu știu dacă pe tine te-a sunat, cât mă sună pe mine, dar ai sesizat ușor cum interesul sporește. Deci, prietenii noștri care tot cârcotașii, ca să zic așa, se va întâmpla ca cât de curând să cedeze într-o anumită măsură, pentru că omul înțelege așa, apicultorul înțelege așa, stai o clipă. Dar ce fac oamenii ăștia împotriva albinei? Ei au vreun interes ca să ne stânjenească activitatea sau chiar vor să ne ajute? Și atunci au înțeles. Singura problemă... Singura problemă rămâne aceea, să spunem, a prețului. Și spuneam mai devreme, am mers... Acum tu ai paralela între stupul tradițional și stupul acesta al nostru, biostupul nostru. Dar am mers și mă strădui în continuare să reușesc să ajung... să obținem și o subvenție pe Biostup. Asta ar fi lucru performant pe care ne dorim foarte mult. Idealul, așa. Și să sperăm că reușim. Dragilor, hai să vă spunem prietenilor noștri că tu te afli aici, pentru că acum, în clipa asta, ai mai făcut un pas. Am îmbunătățit un nou model de variantă pavilion. Exact. Deci varianta pavilion, dragilor, pe care v-am prezentat-o în atunci când am discutat, am făcut un filmuleț de unul singur, m-am trudit acolo să arăt. Nu încerca să vă trimit asta prin cineva, nu a ajuns la timp. Așa. Iată varianta nouă, unde în spate, mai întâi, ca să vi spunem prietenilor noștri, așa cum am spus-o și data trecută, avem aici în față, în spate, așa, avem în spate numărul de rame, cât ai spus tu? 5, nu? 5 rame, pentru că el depinde acum și de spațiu pe care îl are respectiv un vagon. Dacă spațiul îi permite, poate să vină pe mod tradițional cu 5 cu asta 6, nu? Ia varianta asta tradițională a pastoralului, nu a pastoralului, a staționarului, pe care a adaptat-o și a pus-o pentru pavilion. Pavilion. Ei, în situația în care el nu are spațiu și vine numai cu 3 rame, 4 rame e problema lui, probabil că aici ar însemna... Cam de la 2 rame în sus, majoritatea. De la 2 rame în sus, sigur că da, pentru că și aici ar fi activitate, nu trebuie să fie activitate. Haideți să spunem, dragilor, noi am rezolvat discuțiile care le-am purtat de-a lungul timpului, am rezolvat și problema asta pentru vagon, ca albina, de aici din spate, din buzunărel, să poată ajunge în față acolo. Ei bine, varianta pe care Viorel a prezentat-o în prima fază era aceea, în care canalul de scurgere era pe aici, vrei, da? Interior, pe aici. Așa, pe deasupra. Și asta presupunea diafragma decupată, grila decupată. Deci erau niște inconveniente pe care, și din punct de vedere al constructorului, lucrurile nu erau chiar simple. Era mult mai greu. Da? Deci mult mai dificil de aplicat, de lucrat. Și acum, ideea pe care ai pus-o la punct a fost așa, ca pe structura pe care deja o avem pe mijloc, nu? Da, scheletul ăsta era deja pentru susținerea sitei. Am mai adăugat o șipcă laterală cu de MDF acolo. Da, și care făceam culoare pentru ieșire în față la... Deci este formidabilă ideea, formidabilă, merită să o punem în evidență, să o vadă tot. Să vadă aici un pic. Te rog să filmezi aici. Aici am pus o cipcă ca să putem face panda de coborâre până să plece albina. Da, deci ai fost și drăguț cu ea, ai fixat o pantă lentă, te-ai întrebat ca nu cumva să... Panda abruptă acolo. Deci mai vine diafragma care rămâne prin zona asta și atunci când pleacă, dați un pic, chiar și o diafragmă simplă, cu două ochiuri, care nu are nevoie fiecare, deci... Ei, diafragma asta cu două ochiuri, care de bază aici este ea. Rămâne un centimetru acolo. Uitați-vă, dragilor, ea... calcă perfect până pe plasă și albina n-are pe unde să iese decât pe aici. Viorele, de exemplu, spuneți. Hai să-i spunem chestia cea mai tare. Deci, dragilor, la momentul când suntem în producție și avem albină și vrem să o scoatem
altfel decât, adică se pătrunde da. Masiv aici, nu facem decât ridicăm un pic, atenție, da. Ridicat un pic, un centimetru, și blocăm, un centimetru, și toată albina, verele mai am timp să mai, sau nu, dar când ea e albina multă, liberă, deja pleacă, ea, dar se duce foarte repede pe desubt, da. Nici nu mai umblu eu aici. Cipcuță de un centimetru sau ceva. Așa, mă, ce ai pus acolo, ai ridicat un pic. Un o crenguță, la urmă urmei. Exact, o crenguță, așa, ca să poată albina să se strecoare da. Pe aici. Ce nu, nu se mai duce ea pe stânga sau pe dreapta, să da. Duce masiv. Și când noi intra, dragilor, în... Aici, nefiind diafragma pe grilă, asta haide, nu haide să le spunem, clar. Da. Diafragma asta cu patru ochiuri se pune fie la iernat, fie când da. Introducem o matcă, când da. Avem problemele care le avem. Da. Deci asta, în anumite perioade ale da. Timpului, rămâne. Aici este liber, da, dragilor? Acum, ca să vă explic, am mai făcut la diafragma aici o bucățică de șipcă pun. Și când închid, ca să nu mai fie asta îndoit, așa. Așa. Deci când vine diafragma aici, vine la nivel cu mâncărica, ca să nu fie am așa înțeles, da, da. Un pic mai ușurat munca de... Deci, iată că de la o zi la alta tot da. Găsim idei. Încât... Aici, de exemplu, când ai pus asta așa, și atunci albina trece prin tigrilă și pleacă în familia sigur principală. Că da. Deci când am ridicat-o un pic, i-am dat drumul la albină, trece prin grilă, am băgat chinej. Am băgat da. Chinej la treabă. În familia toți, principală. Toți de aici. Da. Știi ce înseamnă asta? Albina deja, în momentul care îi cules, da. Are tendința de a scoate masiv albina proprie, da, da. Fără să mă aștepte 20 de zile, nu știu ce, scoate din multă doică. Da? Da? La zbor. Dar să fie în prealabil deschis ochiul de miros. Înainte de a da drumul, e bun să fie deschis chiar și Hahnemann un pic, dar ele totuși captează mirosul prin coloarul ăsta. Sigur că, gărele, la momentul în care îi cules, se duc ca nebunele, trec repede acolo, se duc, ies afară da. Și când se întorc înapoi, se depozitează atenție, multă albină, multă albină, chiar și în perioada în care asta e făcută până jos, da? Multă albină, nu va mai aștepta prin gâtul de piept să intre, da. Ci se va duce repede. Da. Nu știu dacă ai observat când îi cules. El merg așa. Și cad, pur și simplu, cad pe rampa de zbor. Cu nectar, cu polen. Da? Deci nu mai așteaptă să zurgă. O parte se vor duce pe aici. Dar care o să aici, o să aici. Dacă a intrat aici, deja mirosul reformizează, deja descartă foarte repede. Deci trebuie să spun că sporește producția, având această familie ajutătoare din spate, cu cel puțin 30%. Dragilor, vă spune un om care a lucrat la vagoane ani de-a rândul. Da. Deci în clipa în care ai cules și când ai dat drumul și ai adus albină la treabă, ai făcut cea mai tare problemă. Ai rezolvat cea mai tare problemă. Apicultorii știu despre ce vorbesc eu acum. Aici, matca din spate își construiește treaba, gărele, să mai spun încă ceva. În timp ce se dezvoltă și ai constatat că aici ți s-a umplut cu puiert, cât de ușor este să pui în față? Gata, căpăcite, chiar... Sigur că da, s-ai băgat aici. Aici lucrez... Dacă ramele a construit... Este spectaculos, da? Și fără să deranjezi familia de bază. Și ușor de lucrat, aici fiind caterile pus, aici se lucrează foarte ușor. Este extraordinar. Extraordinar de simplu și de, cum spun, la îndemână ca în vagon aflându-te, fără să deranjezi activitatea masivă, pentru că nu uităm nicio clipă, dragilor. Noi avem controlul tot timpul prin rama clăditoare. Da? Rama clăditoare sau hrănitorul ăsta cu două compartimente. Aici tot timpul știu ce se întâmplă. Câtă vreme aici lucrurile merg perfect. Aici colectăm trântorii, facem toată povestea, ținem sub control continuu evoluția varoa, da? Și nu spun, maximul producție de ceară, că nu există un alt sistem. Te-ai gândit vreo clipă? Niciun alt sistem de stup nu produce atâta ceară cât produce asta. Pentru că și fiind în cadrul tuturor ramilor, tot timpul deci, și fiind preocupate să-ți crească masculi, au nevoie de creșterea spațiului pentru masculi. Iar aici avem mafaguri perfecți, știi bine. Dar nu, dar avem mafaguri, chiar dacă pui o foaie la crescut, viorele, da, face celule. Numai celulă, numai de albină. Da. Iar aici tot pentru mascul, numai aici va face. Dar numai aici face. Și noi cu mod de ocupăm, n-ajunge după ce s-a căpăcit. Fii intercalat, periodic. Deci fii atent aici. După ce s-a căpăcit, partea asta de sus, că așa se întâmplă, partea de sus se căpăcește, asta o decupez. Nu aștepți. Da.
mă aștept să ajungă până la 20-a zi, 21-a zi. De ce să fie blocat asta? Iar în repriza a doua se va căpăcioa asta, aici ai decupat-o, ai luat-o, da. Ai dat-o la puișori, da? Da. Ceara o recuperez, așa, iar aici din nou dă drumul. Și este o panică nemaipomenită în familie câtă vreme își atinge numărul de masculi. Da. Chiar începe nu pregătirea pentru roit cu creșterea masculilor. Știi, bine, 7-800 de masculi de ai nevoie ca o familie să poată să ajungă să roiască. E bine, noi continuu vom decupa și vom controla aici. De aici maxim producție de ceară. De aici apilar Nilul, cei care zic. Sigur că da. A șasea zi de evoluție. Să nu vă speriați, dragilor, că ar și avea varoa. Nu! E o mare prostie. Aceea, înainte de a căpăci. Atunci, în a noua zi, când s-a întins, atunci familia își dă drumul. Dar la șaptea zi nu găsești nicio femelă de varoa acolo. Dar niciuna. Așadar, cei care se ocupă de apilar Nil, n-au decât să te ocupezi în a șaptea zi, așa, opta zi, a șaptea zi de regulă, și asta se merge la presă, se stoarce, da. Și ai luat apilar Nilul, ai ceară o aie la natural, aici nu e... Este, n-ai pomeniți, 100%, nu există la altă parte. Așa, da, spuneam, maximă producție ceară, producție de apilar Nil. Varoa, după ce e căpăcit-o, dacă aștepți la căpăcit, înseamnă că varoa ai ținut-o sub control. Te-ai gândit vreo clipă la ce risc sunt supuse femeile de varoa nebunite ca să poată ajunge aici, acolo. Când întrec aici? Ei bine, există riscul ca ele să se poată desprinde, pică, și aici se mărește coeficientul. Fundul antivaroa asigură până la 18% din colectarea varoa, da? Da, 18%. Dar noi mărim coeficientul. Deci în clipa asta mărim pentru că se întâmplă chestia asta. Acele care sunt vii, da? Femeile care ajung aici. Ei bine, cred că e Viorel, dar să vedem în Viorel. Ionuț? Salut, Ionuț! Pe unde ești tu? Ai treabă, da? Dacă ai treabă, noi ne-am vorbit de treaba. Că vine să Viorel, fac un filmuleț și vreau să fie o mână de-a ta de specialist. Dar dacă nu e... Operator specialist. Da? N-am vorbit. Bălălău, dacă am fost, asta îmi trebuie. Că dacă vorbeam cu tine de-aseară, tu îți făceai programul. Și eu știu că tu niciodată nu m-ai putut refuza. Da? Să știi că vinovat sunt eu. Da? No comment. Da. Bine, bine. Hai că ne facem treaba cum putem. Salut. Așa. Nu mai povestim faptul că avem și această mare surpriză a colectării polenului. Nu, dragilor? Deci, iată colectorul de polen modificat, aranjat, pentru că, iată, aici, în zona asta, Viorele, am venit cu plastic. Plastic transparent și aici se vede lumina mult mai repede la urdiniști și nu mai se bagă lumina prin placa activă ca să iasă afară. Deci lăsăm o fantă de un centimetru maxim. Da, atât, un centimetru. De acolo eventual poate zi și trinturi dacă au nevoie să iasă. Sau, sigur că da, sigur că da. Și albina pleacă la culeș. Și o parte din albina care intră în stup mai bagă și la un pic din polen. Dar trebuie și polen. Atunci au, își moderează ele cum au nevoie. Iată, aș vrea să le spun prietenilor noștri așa. Că acum, primăvara, există tendința de blocaj cu polen, iar acest lucru înseamnă ce? Șansa mea, ca apicultor, să le iau surplusul de polen, da? Ori, mi se întâmplă câte două rame, ai văzut? Da, câte două rame, de sus până... Cade și ele, perspectiva dezvoltării familiei. Sigur că da, și în plus, Viorel, ai sesizat și acest lucru, că în condițiile în care apare tendința de blocaj, ele încetează să mai coleagă polen, pentru că trebuie să consumi ca să-ți dea drumul la ouat. Deci există totdeauna un echilibru pe care numai eu îl știu. Da. Dar dacă nu pot, iau și eu, iau și eu și le asigur și echilibru. Da. Le asigur și echilibru de care au ele nevoie. Nu le las pe ele în mod natural. Există în perioade la rapiță, la floarea soarelui, când apare... Deci, nu numai. La... Primăvara, la creșterea puietului. Da. La creșterea puietului, când e nevoie de foarte mult polen, atunci, ele sunt înnebunite și spun, băi, să fie acolo, să fie. Da, să avem. Și trag până când se constată că s-au blocat. Și atunci zici, hop, stăm pe loc, că uite așa, asta e problema. Deci, polenul este o altă sursă de venit pe care reușim să o colectăm, atenție, polenul, de calitate, nu mai bate vântul, nu mai praf, nu mai nu știu ce.
și prin vagon, domnilor, dragilor, prin vagon ai venit și te colecta polenul în sertar aici, nu? Îl găsim foarte ușor. Da? Se știe foarte bine, polenul cade acolo și eu am tras așa, în vagon. Iată că în vagon trebuie să am măcar distanța asta. Lungimea unei lăzi plus în cap mâinile. Sigur că da. Să scoate o ladă, să mute. Da, deci neapărat îmi trebuie intervalul cel mai mare un pic decât lada. Mai mare decât lada, da. Ei știu, cam 2 metri și 20 parcă în interiorul vagonului. Și 2,40. Și 2,40, da. Sunt acum. Gările cât are așa, ca să 75, vezi. 75. 75 cu 75, 1,50 m. Și mai un metru și ceva, nu? Da. La dispoziția ta. Nu, nu, metru și ceva. Nu, aproape metru. Deci da, 3,7, 215. 2,15 m ar fi 3 lăzuna lângă alta. 2,20. Dacă e 2,20, merge și din asta. Merge și din asta. Sigur că ei știu foarte bine spațiul pe care l-au la dispoziție, da. Știu cum să gestioneze, dar cât de eficient este ca întreg spațiul acolo să-l ai eficient folosit. La maxim. La maxim. Pentru că eu spun, în perioada în care nu aveam ideea de biostuf, lucram cu acest model. 14 rame aveați, tot era 12 am avut, când l-am folosit cu 14 rame, dar acum cel mai optim este acesta, pentru că am aici șansa să îmi beneficiez. Zona de lucru în spate, toate manevre ce de făcut. E nemaipomenit. Viorele, vagonul, stupul, dacă vrei, și Doamne ajută să reușesc asta, se pot determina ca întreaga apicultură să treacă pe biostupul nostru, pentru că având șansa asta de a lucra la vagon, te deplasezi foarte repede, totul este perfect, ai închis, ai plecat și iar pe aici, prin petul ăsta, asigurăm, atenție, asigurăm împerecherea măcii, pentru că nu toate măcile în același timp se vor împerechea ca să ne punem o problemă. Iar de aici, forma petul ăsta, gâtul acela, mai lunguiet și așa, pictat, întrinat, anunță, culori diferite. Sigur că da. Înseamnă ce? Posibilitatea de a se întoarce foarte rapid matca. Da. Pa mai mult aici. Dacă cumva sunt, mă rog, dornic sau interesat să mai pună, iată, pui o bucată de cârpă așa, ceva care de gât aici ai agățat-o. Da, se pot pune semne distinctive, semne distinctive. Anumite culori, forme, cu cât, colorat. Cu cât, numai o chestie asta, ai agățat-o acolo, o bucată de cârpă și ai pus-o... De aceea mi-a pus un CD din asta uzat, prins acolo într-o pionieră. Da. Repeta lumină. Da, deci ne propunem să folosim tot felul de idei, dar pe structura asta, ca să reușim matca odată ieșită din spate să se poată împerechea. Știți ce înseamnă pentru apicultori? Dragilor, voi știți la vagoane, problema împerecherii măcilor este una foarte dificilă, foarte dificilă. Dar cu ocazia asta, cu biostupul și cu varianta asta care avem noi acum, avem șanse și vă puteți convinge în practică exact cum se va întâmpla, pentru că sunt convins este sufletul meu, mintea mea este convinsă că așa este o reușită. De aceea, dacă aș fi la vârsta de 40-50 de ani, cum ești tu, Viorele, așa, mă ocup de cântării, da, te ocup de asta. Dar vreau să zic că n-aș sta pe gânduri. Dacă ar fi apărut o astfel de idee undeva, eu la momentul acela n-aș fi stat de pe loc pe gânduri și aș fi luat și aș fi făcut biostupul, mi l-aș fi pus pe vagoanele mele și aș fi făcut concret. Însă acum, cu ce mă ocup eu? Cum am văzut prima dată pe internet modelul ăsta, visam așa că trebuie să fac eu stup din ăștia. Da, dar a fost fascinant momentul acela, pentru că tu m-ai descoperit pe internet, parcă te și văd în 2011, în primăvara, în 2011, când ai venit. Păi, ăsta e cu băiatul, da? Cu cumnatul, vin. Așa. Și tu fac, știu să fac stupul, mă uitam la tine. Hai să nu ți-am mărturisit așa. Mă uitam la tine și zic, băi, ce-o fi vrând și el, mă? Dar știi, să spuneam, nu se știe, s-ar putea ca dincolo să ascundă un om foarte harnic și... Nu e proverbul, că este bătruga mică răstoare care... Sigur că... Trebuie cunoștințe, studii... Da. Și am stat, măi, de vorbă și ai spus, da, tu, îl fac, și am zis, vino cu el făcut. Da.
Așa, și ai venit mai convins, iată că de-a lungul timpului nu s-o mai... Am îndrătățit cu chelaj, acum facem noi panourile, tot scări. Ei, aici e performanța. Depindeam de alți furnizori și atunci... Dorele, hai să ne spunem prietenilor noștri. Cei care au mai avut dificultăți, pentru mai că... Mai avut și probleme de-a lungul timpului. Da? Am furnizori, nu făceau de calitate... Deci luai... Da, ori nu punea adeziv cum trebuie sau chiar sau nu erau stat suficient. Acum am uscător de ăsta cu Invid, pun programul electronic și el când se termină se oprește singur. Deci vreau să le spunem prietenilor ăștia că tu ai ajuns la performanța, intră cu tucul pe partea asta și ies să pe partea asta. Da. Hai să spunem aproape. Chestia asta. Aproape, ce mai... Că dacă tu îți faci cheresteaua, tu îți faci panouri, tu îți faci toate chestia asta... Cheresteaua mai cumpărăm. Mai cumpere. Dar ușor, ușor eu simt că tu da, te duci pe culoarul ăsta. Am tendința în plantație, am început să fac plantații în Paulonia. Așa. Și probabil sunt 7-8 ani când o să fie copaci, e mult mai ușor. Lemnul ăla e aproape jumătate greutatea creșterii rășinoase. Stai și e foarte bun la rame, nu are noduri, la tâmpări e foarte ușor de lucrat. Mai te-am mai spus ceva, mă. Mi-ai spus că ai descoperit da, o plantă. Da, e o plantă, Lofantus, pare că așa, sau arborile aromat de Buzău. Sunt la Buzău, într-o stațiune de cercetare legumicolă. Eu zic că e a patra plantă meliferă, din punct de vedere melifer. Și înflorește din iunie până de înghețul. Și aproape înlocuiește salcântii, floarea soarei. Și care are interesă, își poate planta. Deci poate face zona meliferă lângă casă, nu are nevoie să umbli prin toată țara. Dar tu știi ce îți spui mie acum? Pe lângă facelea care era așa, asta e mult mai avantajos. Este fantastic. Știi? Crește undeva până la 1,5 metri, poate și mai bine când sunt mai cu precipitații mai mulți. Auzi, când am fost la ministru acum, de a sta de vorbă la ministru Botâneanu, parcă se cheamă, ministrul acesta, ministrul secretar de stat, îi spuneam, domnul ministru, nu știu cum să vă conving. Dar cer, am stat o oră de vorbă cu el. Am să încerc totuși. Nu vă dați seama ce impact are această nouă tehnologie, național și numai internațional, dar ce impact are asupra ceea ce înseamnă mediu. Pentru că, să știi, albina are un efect benefic în schimbarea, să spunem, completă a mediului. Dar mai mult, vreau să insist, apicultorii, în dorința lor de a-și crea zonă meliferă cât mai aproape de suc, ca să nu mai plece... Scuzați, și plante medicinale astea, pentru ficat, bile, nu știu, multe, nu le rețin toate, nu dau rozătoare. Mulți fac cădelii protecție la culturi, să nu dea rozătoare. Când ating rozătoare de plante, în timp cât e verde, produce așa o iritație. Deci căprioarele nu le mănâncă, deci... Are o aromă așa cumva ca și menta, nu știu, n-am folosit-o, dar cum vreau să spun primăvara asta, se plantează răsat, nu știu, la stațiunea la Buzău acolo, îmi găsesc pe internet, din aprilie, cam la 70 cm pe rând, 30 cm pe rând, 70 între rânduri. Să le spunem celor la stațiune, că proful online este acum, să spunem, informat de tine, n-am avut timp să mă uit, și le spunem că să încerce să dezvolte cât se poate de mult de 10 ani aclimatizează. Da. Planta e adusă probabil din China, din Asia. Ei, dragilor, în condițiile astea, cel de lângă care are stupina, lângă casa acolo... În terenul care stau nelucrate, se pot închirea în arendă, se plantează, se folo, și atunci asta e plantă perenă, deci nu numai pentru an. Toamna se toacă, rămâne ca îngrășământ, primăvara răsare din nou. Deci este fantastic, fantastic, fantastic. De aceea, vedeți, găsim idei pentru ca baza meliferă să o dezvoltăm și este interesul apicultorului. Mai aproape de de acolo unde și-are el vatra. Stupină, da. Da, lângă vatra, acolo e și poate dezvolta. Ei, în pădurile care pot să apară, spuneam ministrului. Pentru că el își pune salcâmpi, pe râpile astea degradate și nu știu ce acolo, ca să se stabilizează și terenul. Da. Și în felul ăsta, perdele de salcâmpi, protecție și așa mai departe. Deci, iar produsele, mi-ai spus tu acum că planta asta este și plantă și medicinală. Deci se poate reconta ca plantă medicinală, se usucă. Păi hai să spun acum, în condițiile acestea, mirea la rândul ei va avea niște proprietăți da, deosebite. Da, e foarte cam printre cele mai scumpe în vestul Europei. Am găsit din câte... Da, e super ce spun. Păi are efectele astea de la planta medicinală. Sigur că preluate... Dacă nu salcâmul cum e plantă medicinală pentru anumite afecțiuni, așa are și asta. Sigur că... De ce să zicem salcâmul e cea mai căutată miere? Pentru că floarea de salcâm este folosită la... Asta, când ziceți, mirea asta are un gust
așa mai pronunțat, mai aromat ceva. Uh-huh. Cu atât mai bine. Deci, dragilor, vedeți, noi trebuie să fim pregătiți. Studiem, să cercetăm într-una, să aflăm cunoștință noi. Lui Dumnezeu îi place chestia asta, ca noi să ne străduim. El ne-a oferit toate șansele să putem trăi cât mai bine, să putem, dar să rămânem tot timpul cu mintea acolo și să putem spune așa, totul vine de acolo. Pentru că nu odată m-am trezit cu cei care, mă rog, fac poartă discuții fel de fel și s-au găsit ăsta profesorașul ăsta de matematică, să facă el invenții, așa. Ci cu, nu se poate așa. Dragilor, pentru că probabil starea mea de curiozitate este continuă, nu nici o clipă nu încetez să fac lucruri nefăcute de nimeni și de aceea și mă strădui să ies cu el în piață, nu țin nimic pentru mine. Știi, există viorele chestia asta în apicultor, dacă tu ai întâlnit așa. Am aflat. Da? Când te aduceai la un apicultor, închidea stupul. Da. Să nu vadă altcineva ce e ce a... Mi-a zis cineva că a mers la cineva la stupien într-o zi, toată ziua l-au pus în care rame la extracția mierii. N-a apucat să vadă cum e, cum alege rame, nimică. Deci această secretomanie exagerată nu face decât să nu tristăm pe Doamne, și de aceea spun, facem niște lucruri la vedere. Iată că progresul se produce, iată, dragilor, că și problema asta a vagonului am rezolvat-o. Hai și vreau le punem un cas sau două, depinde fiecare cât... Da, au spațiu prin înălțime. Da. Iar n-am iernat-o la trei familii. Ce? Este spectacolul. Este spectacolul. Hai ca să... Primăvara cu unificarea, cu... Totul e după toată tehnologia noastră. Deci totul este performant. Când am iernat în iarnă. Băi, știi ce înseamnă asta când s-a făcut ghemul tot? Sigur că da. Totul. Rămâne numai diafragma cu patru ochiuri care este lipită pe. Acum am încercat să fac câte două podișoare pe fiecare compartiment. Ca atunci când umple la unul, sunt de la girocrat și... Da, este din nou ideea pe care care vor, câte doi alții, câte un podișor, deci am ambele variante, deci poate să aleagă fiecare. El își dorește, cu două sau cu unul. În comparație, mă gândeam că era pe timpuri când, cu scândurile micuți, câte scândurile trebuia să mute. Așa, două podișoare nu e greu de mutat. Sigur că da. Însă, eu rămân și la ideea aceea cu un singur podișor, pentru că știi că noi lucrăm cu folia, rămâne partea asta acoperită cât umblu la partea asta. Deci nu... În timp de iar nu folosim folia. Da, nu am nicio dificultate. Am avut clienți care au solicitat cu două podișoare să le fac și deci mi-a venit ideea și sigur că da. Alegem și varianta asta. Da. Deci, suntem acum pregătiți perfect pentru a vă spune că biostupul pentru varianta vagon este pus la punct perfect. Voi care, mă rog, aveți forță, faceți-o cât mai repede. Pentru că beneficiile grele, cine face investiția și se transforme acum vagonul în biostup, vreau să spun, imense, dar scoate de 3-4 ori investiția. Da? Pentru că el colectează polen, nu are variat acolo, colectează apelare, ceară, etc. Și toate lucrurile, lucrările s-au ușurat, că stă numai aici în spate, are albină la văș. Producția îi sporește cu minim 30%. Da. Propolis se poate colecta, să pun plasă, e propolis... Deci orice îți propune să facă, biostupul îi oferă posibilitatea. Să mai spunem și pentru iernat, atunci când ai de 8 rame, Ai mutat-o pe partea asta. Se prinde la 8 rame și atunci... Asta pe 8 rame și asta pe 4 rame. Poate aduce un roi pe 4 rame. Sigur că da. Sunt multe variante. Sau deci depinde situație. Poate da asta din spate sau dea în față. Deci el joacă și își face treaba cum impune situația. Am pus mai toate variante posibile care le cunoaștem în practică. Hai să spunem așa că modelul acesta se va impune pentru că, de fapt, poți să-ți modifici spațiul pe care îl ai la dispoziție, nu? La Dacia clasică. În funcție necesități. Necesități de probleme care le-ai concret de rezolvat, da? Ai dintr-o somat, ai din nu știu ce, s-a întâmplat nu știu cum, ai foaie în spate, ai băgat-o grila cu patru ochiuri, ai deschis mirosul, ai băgat-o probleme în față. Probleme cu matca din familia principală, dar drumul la asta. Toate, acolo asta o iei de place. Da. Dacă asta e bătrân, o dăm în spate. Aici pornește schimbul liniștit. Da. Deci, dragilor, ce să vă spun? De...
nu există, uite, Viorel, m-am tot străduit să găsesc ceva în care să spun, băi, chestia asta nu am putut o rezolva. Asta este o hibă. N-am găsit, dragilor, n-am găsit. Deci dacă n-am găsit... Pe stufii clasici, că acolo e stupul simplu, o luat de pătrat sau... Da, bine, dar nu se oferesc, nu polen, nu ceară, nu toate, toate lucrurile acelea care sunt complicate. Eu, care am lucrat până în 2010, numai pe stup clasic, credeți-mă că cu atâtea probleme, mi s-a întâmplat odată Viorel, mi-a ruit tot vagonul, Băi, când am început să mă duc, după Salcâm mi-a ruit. Dacă așa s-a dezvoltat puternic. Puternic, așa, la Salcâm. A fost în primăvara aceea, la 2009, eu știu și anul. 2010. Da, în 2010. Mă, am lucrat, am iernat câte doi într-un loc, avea 14 rame, am pus diaframă și am stat doi în urmă, s-au încălzit. Și s-a dezvoltat atât acțiuni pe filmele acelea. Am văzut, erau. Băi, nu puteam, nu știam, era negur mă de albine. Tu ești pereții, tot. Și când au roit, băi, când au roit, au plecat tot, n-am mai găsit nimic. Dragilor, și mi-amintesc că la Salcâm, când extrăgeam, era pișcolo câte o albine. Dar erau încărcate din miere, erau blocate. Nu mai aveau unde să se pune marca ouă. Viorel, dar știi ce am pățit? Am ratat. Am ratat tot. În momentul ăla s-a blocat. Și de unde să mai iau eu mărci? Aveam niște mărci, le crescusem pe jos, în sfârșit. Băgatul lor a fost o problemă complicată. În momentul ăla câte trei mărci. Că sunt și familii care nu se acceptă nici cum. Da? Câte două, trei mărci. Ei bine, dacă aș avea avut eu stupul, atât de simplu era. Plăgam în spate mătcuța, sau o aveam deja, am băgat-o în față, totul era introdus acolo. Nu a deranjez deloc familia. Să știi că după roirii, practic, îi pus de văruit, că se practic secundar, se practic tot, rămâs cu stupul gol și refacerea dacă mai are loc până în toamnă. Deci e compromisă producția pentru acolo. Foarte grav. Deci e foarte grav. De aia apicultorii spun, nu vreau să am mărci de acelea roitoare. Acelea sunt o nenorocire. Au ajuns la numărul de albine, ăla ți-o zburat și e terminată. În concluzie, vreau să vă invit, cu tot dragul, să vă uitați cu atenție la ceea ce am realizat noi, iar voi care aveți apicultura pe vagoane, nu știu, n-aș sta pe gânduri, măcar 7-8, 10... Deja am deja făcut cu model din ăsta. Ai făcut de așa, da? Mă bucur mult. Până ați făcut noi filmare, nu știu ce, să... Am înțeles. Am văzut filmulețul ăla și am zis că am variantă mai bună scoasă, dar nu ajut la nevoastră. Așa. Asta înseamnă că, din clipa asta, toți care au vagoane s-or gândi. Eu așa aș face. Mă, nu schimb tot vagonul. Dar hai să pun 10. 15 pe vagon. Deja cineva de la Galați, că eu pot vorba seama de la cu două rame. Și acum și-a luat remorca la camion cerești și o să-i fac din ăsta lung cu 6 rame și cu... Așa. Văzut și filmulețul. Da. Deci interesul este... Și uite, acum să drum spui domnul profesor și facem filmulețul să vedeți. Așa. Le-am spus așa în mare cam ce se întâmplă. Eu sper că comentariile care o să apară și discuțiile care o să apară pe legătură cu vagonul, cu biostupul ăsta, vreau să știi ce îți propun? Ia biostupul ăsta la târg acum. Tu mergi la câmpina acum. Da. Hai mă să le iau, ca să-l vadă lumea, că sunt și apicultori. Da, practic. Da. Concret, să vede, băi, fraților, ăsta este. Da. Eu, când te întorci, mi-l aduci. Și îți mai faci tu unul, că eu vreau să-l mai propez și eu să mai discut. N-are importanță că vin, tot în Bacău sunt. Da? Deci asta neapărat țin. Să le iei la tine pentru că este important să-l pui ca model. Prezentăm acolo. Prezentăm, sigur că da. Așadar, dragilor, cred că ne oprim. Sigur, sunt multe povești, multe lucruri de spus, dar eu, nu știu, așa îmi spune inima acestui apicultor din profesor de matematică, sau el rămâne și profesor de matematică, pentru că, uitați, nu stau pe gânduri. Știi câte ori fac în fiecare zi din matematică? 6 ore. Eu la 4 la 10 mai mult decât la școală. Deci 6 ore, am normă de făcut. Nici nu discut, am clasele, vin copiii, fac toată povestea. De aceea încerc să
vin cele două activități, aceea de apicultor și cea de profesor de matematică. Așa cum i-am prezentat primul ministru, și vedeți filmulețul acolo, Prof. Online prezintă primul ministru cele două proiecte. Cum i le-am prezentat, sper să îi trezesc repede interesul. Vă mai spun, dragilor, că nu n-am stat deloc pe gânduri, am pus la punct și proiectul de salarizare a bugetarilor. Iată această mare problemă care preocupă pe toată țara. Miniștri, ministerii lucrează de nu știu câtă vreme. Iar eu am găsit ideea foarte interesantă, așa cum e biostupul, așa și ideea pentru salarizarea bugetarilor după performanță. Că tu, Viorele, iei pe cineva la treabă ca să stea să uite la tine? Asta nu-mi trebuie. Nu-i trebuie așa ceva. Asta mai se întâmplă. Deci noi trebuie să înțelegem că nimeni, chiar stat fiind el, statul degeaba nu poate fi plătit, da? nu poate fi plătit de stat. Statul degeaba nu. Acum se întâmplă așa. Acum, prin birouri, prin peste tot. Da, sunt funcții care sunt unde, acolo. Unde atâta. Se plimbă cafe, o hârtie de aici colo și se beau cafele. Și pentru asta cer bani. Bani și iar bani. Ei, ori nu poți să faci asta. Tu nu poți să iei pe cineva că să-l plătești când bea cafeaua. De acord, nu? Clar. Ei bine, eu am pus la punct proiectul de salarizare bugetară. Mâini merg la minister, merg la București, ajung și la guvern, mă bat cât pot de tare să pot ajuta pe cei care se află în nevoi. Pentru că marea masă a elevilor sunt aceia care... Viitorul țării aceștia, de cine costă? De elevi, de tineretul. Cu școala de apicultură, dacă ați putea rezolva. Sigur că da. Am și promis. E un pic mai greu, să spun că n-au legislații. Și ei n-au legislații. Dar am spus, am stat de vorbă cu directoarea de acolo, de la Recomerții, mă duc din nou să stau la Ministerul Muncii la Recomerție Profesională și spuneam, doamne, cum să aveți legislații dacă totul este pe o invenție? Biostupul meu este o invenție care n-a încetat. Scheletul a rămas, dar încă facem tot timpul upgrade-uri. Îmbunătățiri și atunci cu legea pe care o aștept de școală online. Iată, peste tot în lume se practică școala online, să știi, prin Canada, prin Australia, fiind școlile, comunitățile răspândite, așa, atunci se învață acasă și el se duce și își dă examene acolo, da? Pentru că el spune, m-am perfect, l-am găsit pe prof online, că am măsurat ceva din Canada, și spunea, zice, domn profesor, știți ce mare ajutor? Că noi suntem vorbitori de limbă română și noi nu trebuie să mai ajungem, ne rezolvați problema. Cea mai grea, zice, pur și simplu, matematica asta, așa de grea de priceput și eu le spun, e foarte simplu de priceput, dar numai trebuie să descoperi firul acela roșu. Da. Totul merge perfect. Spuneai că ai văzut subiect de la simulare de acum, la clasa 8-a. Viorele, știi ce se întâmplă? 80% dintre copii nu înțeleg matematica decât ca prin niște formule pe care le dai, azi din test și mă le uiți. Da? Deci nu înțelegi utilitatea. Nu le pot aplica practic să le vadă complet. Uite, discutam cu cineva și a spus că a vrut să te pună temelia unei case și zice, nu a putut să facă un iu drept acolo. Nu știa cum să facă un iu drept. Da, se calculează. Păi da, și până a auzit el că dacă pune un metru 75 cu un metru 25, un metru 75 cu un metru, adică 3 părți și 4, și cu diagonala de 5 părți, asta încheie pătrat dreptunghiul. E Pitagora, mă. Îți numi eu Pitagora. Deci vine așa. 3 la a doua plus 4 la a doua face 5 la a doua. Din motivul ăsta se încheie unghiul. Da? 9 și cu 16 fac 25 și egal cu 5 la a doua. Deci om, prin practică, până arătu ca meseriaș, ți s-o comunica faci chestia asta. Dar dacă la școală s-ar face probleme astea practic, înțeleg copilul, de ce învăț eu chestia asta? Am nevoie când să-ți faci casă, să știi cum să uite, faci chiar asta. Da, chiar asta. Sau câte și mai multe, foarte multe aplicații. Mergeam acum când am venit din America, veneam de la copii din state și mă uitam în avion și mă gândeam aici. Avionul, știi ce face aripii, totul imită pasărea. Da. Ei bine, mă gândeam, câtă matematică aici, câtă matematică, fiecare chestie, totul perfect făcut. Deci, matematica rămâne domeniul cel mai fascinant, care
de permite dezvoltarea, iar eu am creat videomanualul, îi spuneam primul ministru volumele în mână, ala de agricultură și ala de matematică, că ziceam, domnule primul, am aici ceva nemaipomenit de interesant, am aici niște lucruri spectaculoase, două proiecte deosebit. Și uitam, speriat, era speriat. Primul ministru, nu știu dacă văzut filmul acela. Da? Și uita așa, nu i se întâmplaseră. Ideea cu tine, că mi curge apa nu știu cum, că s-a întâmplat, nu știu, că, mă rog, fiecare prezintă câte ceva acolo. Da. E bine, spun și o repet. Toate aceste lucruri care mi se întâmplă, mie mi se întâmplă și vreau să le dau spre folosul tuturor celor care au nevoie. Am aici o chestie care iarăși s-o remarc. O mămică vine de un an și jumătate, continuu cu fiicele ei, la lecție, și stea și ea și contribui la lecția mea, deci se implică. În final, Viorele, să le spunem prietenilor noștri că tu, din drum, te-ai bătut la Bacău, da, pentru a prezenta Biosul. Drumul se cântă la Târgu Apicol. Îi așteptăm cu drag la Târgu Apicol, îl găsesc cu Viorel, da. Eu nu am timp să ajung. Dar dacă e Viorel, e ca și mașină. Săptămâna viitoare, weekend la Cluj și după aia la Iași. 4-6 martie, 5-6 martie la Cluj și 12-13 martie la Iași. Ajunge în asta, da. Am programat. Totul perfect. Da. Multe lucruri aș fi de spus. Vă mulțumim, dragilor, Viorele, drum bun. Și să reușim împreună să facem lucruri performante. La revedere!